regăsit la un nou episod. Din nou, lasă că tai eu, hai. M-a regăsit la un nou episod. Ce? Deci ca prostul fix când începe. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Mihai de la Kendama Trix România. Și astăzi vă voi prezenta un tutorial la tricul revolver, care arată cam așa. Pentru acest trick trebuie să știți să dați spike, neapărat. Trebuie să știți să dați și gunslinger, foarte fluent. Trebuie să țineți scanul așa și trebuie să învârtiți pila pentru echilibru. Și apoi dați schema. Cam atât a fost și cu acest tutorial. Noi ne vom vedea data viitoare.